lipsesc. Bal. Ia. Ba. Îmi faci mama, bă. Mama. Parcă îmi părește. Ești peștișor? Da. Salva Gabi după internet, nu poți? Nu, că nu s-au virusat. Nu? Să le descarci toate, ești din tine, să descarci toate pe mine. Eu mai le vizitează, dar și le cer. Toate poți, ultimii poți, pe acum, pe ce nu poți. Da. Ia. Mama. Ia. Ia bai. Mama. Ești tata. Tata. Baba. Da, și bunicul are telefon, mama? Tu ce idiot. Îmi plac cum ești, că l-ai lăsat. Are prea copil acum. E vedetă. Poți să-l descarci pe calculator pe astea? Da. Le descarci pe aia, le trag pe disc, poți? Da, mă. Dar eu de ce nu pot? Deci ce tot... Nu-i mama la bai. Deci tot ce am filmat pe telefon nu pot să... Nu mi-l poate descărcare. Că ar fi altă turație, altă rotație, am nu știu, ea poate? E poate. Ba. Denis. Tata. Ba. Baba, ia, baba. Da, ești tu. Eu zic tata. Tata. Ta. Mama. Baba. Bebe. Mama. Tata. Denis. Are mult treabă la bunica. Denis. Faci bla, da? Ba. Ce faci, mă? E ceva